Ia să vedem ce face. Pleacă de pe pătratul de pătrat. Să se prea ea pe picioarele lui să acasă, știi? Aia e mai rame groasă. Lasă. Atâta merge cât e pătura. Atâta merge cât e pătura. E frică de iarbă, să ai? Ți-o frică de iarbă? Ia, hai, vină. Nu vii? Ia să văd. Vrea să vină la mine, dar nu-i place iarba. Uai! Nu-ți place iarba, așa-i? O are în mână și nu... Se arăți la Andana și la Dan ce fac. Nu știe ce-i cu iarba aia pe acolo. Zi, dragă, nu-ți place iarba, nu? Nu? Dragă, uite așa. Nu-ți face nimic, Edi. Edi, uite așa, nu-ți face nimic. Aia la iarbă, uite, să vezi. Hai să vezi, uite așa. Nu face iarba nimica. Uite așa. Uite, vezi? Nu face nimica. Uite, nimica nu face, vezi? Vrei să mergi la mădă? Nu-i place cum să simte iarba la mână. Așa? Dragul de el. Dragul de el. Feță face. Frumos și mic. Frumos și mic și frumos. Ce păr fain. Giumulică. Giumulică. Tu mă filmezi când zic eu așa? Da. Tu mă, da. Dar ce? Nu pot să dau jos volumul.